și bine la primele episod din Five Nights at Freddy. Puteți vedea aici că l-am terminat, dar cu hack într-un fel, adică am ajuns la noaptea 4-a și de la noaptea 4-a am folosit un fel de hack, dar acum o să-l folosim fără hack. Să vă ce hack am folosit? Ei bine, am apăsat QD plus, plusul ăla de lângă al doilea enter, că există un al doilea enter, plusul ăla știți voi, dar acum nu să-l folosim. Și noaptea 1 până la ora 2 n-avem de ce să ne temem, deci stăm chill. O să mai rezolv puțin pe nasul lui Freddy. Și mie mi-apar multe easter egg-uri. Adică știu că mi-a apărut ăsta cu fața lui Bunny aici. Ăla cu copii în nu mai știu eu ce cameră. Uite, copiii și ăsta Freddy față întoarsă aici. La Freddy față întoarsă în Golden Freddy. Ok, deja am consumat prea multă materie. Și că până la oraș nu trebuie să avem vreo 84 categorie pe undeva pe acolo. Hai să zicem 83. Deci mă uit la Foxy. Dar mi-e frică. Ok, cum să-mi fie mie frică la noaptea 1? What the fuck? Și aici mă mai pe cameră până la ora 2. Tot ce trebuie să facem este să ne uităm așa, fără camere. Încet. Încet. Ok, era una. Încet. Eu știu tactica, pentru că în prima noapte vin doar bani și Chica și pe ei venim aici când vin. Și putem să luăm încet. Nu folosim prea multe baterie, s-a făcut și ora 1 mai pe la 86 baterie. Ce se aude? Bă, dar ce se auzea? Că nu înțeleg. Ok, afară cred că plouă, nu știu sigur. Și ce? Sunt atât de atent în noaptea 1, că doar e noaptea 1. Frate, cânte cu vieții. Și știu că în Five Nights at Freddy unul este Springtrap. De ce este Springtrap? Știți că ok, asta o să vorbim în Five Nights at Freddy 3, cu să fac și serie cu el. Dar nu e că vă zic acum. Știți că în Five Nights at Freddy 3 Springtrap dă halucinațiile. Pentru că de ce sunt în Five Nights at Freddy 3 atât de multe halucinații? Și că în 2 și 1 nu e Springtrap, în 1 e Springtrap și da, în 2 nu e nicio halucinație. Bine, sunt câteva, dar alea sunt fantome, e balungăr cu... E balungăr, e halucinație, în fine, ați înțeles voi. Și Five Nights at Freddy 3 Springtrap de halucinațiile. În Five Nights at Freddy de 1 cine le dă alea cu Ismi, cu Bunny și Freddy? Eu zic că toți Springtrap și puteți să uitați și pe YouTube, că așa o să vă zică. Și sunt două cupcake-uri, asta înțeleg eu ce. Să mor eu, asta zici că e o... din aia, din SpongeBob, meduză. Ok, Bunny a plecat.
cred că vom face doar noaptea 1 în acest episod, o noapte pe zi. Dacă nu ne iese de 3 ori în noapte, încheiem acolo episodul. Așa m-am zis, foarte dacă ne iese din prima noapte, facem doar pe aia. Sigur că o să fie episoadele cam scurte, dar să nu vă plictisiți până la urmă. Ok, și la noaptea 1 nu cine știe ce. Aș speriat că... Și că... Oh my god, acum trebuie să grăbim treba. Tuc. Deci odată era și ca... la ușa, deci eu mă uitam pe ușa asta și nu era nimeni. Și fix când și am mai lăsat puțin ușa din greșeală, că nu mai puteam să mă mișc. Așa mi se mai întâmplă mie uneori, vreau să mă duc pe cameră și nu era nimeni aici. Și brusc în ultima secundă, fix când s-a pus aici, a venit și a Doamne, vă dați și am seama ce norocos am fost, vă dați seama ce se întâmpla dacă venea Chica. Bă. Deodată era 40% și era ora 5. Tuc. Da, cred că asta cu Freddy, așa, cred că e șansă de 100%, mi s-a întâmplat foarte multe ori. Bă, banii, nu mă sperii tu pe mine. Și nu mai uităm la bani, să ne uităm doar la Chica. Nope. Și era 36%, da, era 36% și era ora 5. Și atunci am închis ușile și am zis gata, nu mai are rost. Dar acum încheiem după. Ce s-a auzit? Șergem și mie, vă rog, ce s-a auzit? Tăm-tămul ăla. Am o impresie că o să pierd. Ok, 28%, ora 5. Baricadăm! Asta ar putea să mor. Nu, e frică. Nu. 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 Fuck. LOL. LOL de LOL. Și toată lumea am fost Sebi. Acesta a fost primul episod din Five Nights at Freddy. Am câștigat noaptea 1. Dar puteam să câștigăm chiar dacă nu închideam ușa, dar auzeam sunetele ciudate în fir. Eu am fost Sebi, ne revedem data viitoare. Pa, pa, lume, pa, pa.